Astăzi o să facem o simulare. Grătar la pescuit! Până pregătește Dani mâncarea, noi o să simulăm cum dăm la pește. Alin, tu ce le pregătești pe cârlic să le pui? Un pește viu azi dăm la știucă, Dani. Și ceva nadă aromată? Nu dai la nimic? Avem și nadă cu căpșuni încă. Aici ai niște cartofi în sare făcuți, foarte buni. Dar bă, Dani, tu la ce vrei da? La plută sau la fund? Bă, m-am gândit la plută să dau un pic. Îți spun o plută de asta de știucă? Poți să pui. Să prinzi o logă mică? Nu, la log dau. La logă dai. Da. Acum o să probăm să vedem dacă funcționează senzorii cum trebuie. După cum se vede, funcționează perfect. Da, bă, Dani, tu ți-ai momit locul sau mă dai așa ca într-o fântână? L-am omit și pateu, Alin, încă cu praștia. Nu știu, Dani, e tine, dar eu astăzi dau cu 3 bețe. Ori prindem, ori mergem acasă. Foarte bine, Alin. Eu dau cu 2 bețe. Alin, ai luat pondrii? Pondri, băi, Dani, eu nu... Pondri pot dispăru de mult de pe piață. Și de aia Am de trebuie popa, pondri. pur, boilisuri. Alin, momeală vie, să dai acolo din coadă un pic. Altcumva iasă peștele la momeală vie. Dani, dacă vrei să prinzi pește mare, dai cu momeala bună. Dacă vrei să prinzi pește mic, dai cu pondri. Alin, o probă și la adâncime. Fac acum, Să Dani. măsori un pic adâncimea să vezi Acum vedem. Auia, mă, cum sună, mă, așa o să sun și mai târziu. Oh, ce bine ar fi. Bețele lansate. Acum așteptăm mare captură. Alin, de luăm ceva, îl și băgăm aici la ceaun. Da, băi, Dani, ce fain să fac acolo în fărâme Himalai, Doamne fer. Alin, vezi că e la ea. Trage-l! Trage-l, mă! Ai, mă, s-o dus, mă. Ți-am spus, Alin, să nu-ți muncești așa. Ăsta a fost mare rău de tău, băi, Dani. Mare, mă. Cât o rup montura asta așa tare. Cred că o foc rap, Alin. Nu știu, da. Cred că păse 20-30 kg cu peștele asta. Exact așa am scăpat și eu unul, de nu fost mai mare. Acum schimb, Dani, al fir și fac o montură mult mai serioasă. Țineți aproape! Ne vedem la pescuit.